Știo este de departe cel mai complet și cel mai cu performanțele cele mai mari, cu rezultatele cele mai bune în terapeutică. Împreună cu domnul Sârbu și cu echipa excelentă de la Știo Internațional am început acest curs care au drept scop promovarea cunoștințelor despre aparatul Știo, inventat de domnul profesor Nelson, care au ca drept scop formarea câtor mai multor medici, dar și din alte profesii, pentru folosirea aparatului Știo, cursuri care sunt acreditate pentru a doua oară de Colegiul Medicilor și Farmaciștilor din România, cu 60 de puncte de educație medicală continuă postuniversitară. Acest curs este primul curs din România, complet legal, complet autentic, complet oficial, complet serios, care este total inatacabil juridic. Dacă auziți acest răspuns, înseamnă că sunteți realitate. La Știo, garanția succesului, garanția că faceți bine ce faceți, este dată de perfecțiune. Fiecare gest trebuie făcut așa cum trebuie. Noi examinăm bolnavul între 3 și 5 ore. Bine. Acum putem merge mai departe. Deoarece tehnologia se dezvoltă, ne permite să privim într-o funcție. Știo ne oferă capacitatea de a aborda constituțional un pacient din primele minute. Interacțiunea dintre pacient și dispozitiv se face la nivel subconștient. Mă bucur foarte mult să fiu aici. Numele meu este Stephanie Heidegger. Acest dispozitiv este conceput pentru a reduce nivelul de stres din organism. Voi răspunde multor întrebări astăzi. Treceți cât mai mult timp cu pacientul încă de la prima sesiune. Eu stau cel puțin 3 ore. Ce facem în acest curs este să vă arătăm cum să priviți într-o viziune holistică pacientul dumneavoastră. Eu sunt implicat în trainingul de spiritualitate din 1982. Deci este clar un ajutor și mă bucur că suntem la acest curs. Celulele STEM pot fi tratate cu Știo. Acest corp este doar o casă pe care o închiriem doar pentru această perioadă de viață. Știm și noi foarte bine în educația noastră că orice este viu are și vibrație. Știm că totul este energie. Tot ce putem observa, tot ce putem măsura, orice putem detecta cu orice aparat este energie. De fapt, Știo reprezintă o interfață între creierul pacientului și creierul doctorului. Practic, genialitatea conceptului Știo constă în măsurarea variației unor parametri electrici reali. Cu Știo nu lucrăm simptomatic, ci cauzal. Spor la treabă, fiți impetuoși. Știo face 2 miliarde de măsurători pe minut. Demografic puteți obține puncte cheie. Știo ne oferă posibilitatea unei evaluări integrale prin acești parametri. Este important atunci când lucrați cu Știo să căutați tot timpul cauzele. Trebuie să înțelegeți că mai mult nu înseamnă mai bine. Educarea pacientului este foarte importantă. Ceea ce facem noi cu Știo este un lucru de calitate superioară. Vă mulțumesc! Aștept ediții următoare. Vă urez foarte mult succes, toate cele bune și, bineînțeles, foarte multă sănătate. Mulțumesc!